Cezar Petrescu s-a născut în localitatea Hodora, Cotnari, județul Iași, la 1 decembrie 1892. A scris operele pentru copii Pif, Paf, Puf, Neghiniță, Framul Sulpular, Omul de zăpadă, Iliuță Copil, Cocart și Bomba atomică. A publicat romanele Aurul Negru, Întunecare, Cheia visurilor și piesa de teatru Mânzul nebun. A desfășurat o bogată activitate publicistă la ziarele și revistele vremii, Cuvântul, Gândirea, Curentul, România. Cezar Petrescu a fost deputat în Parlamentul României și membru al Academiei Române. El s-a stins la București data de 9 martie 1961.